Bună ziua! Bine v-am găsit în cadrul Facultății de Drept din cadrul Universității din Oradea. Sunt Cristian Miheș, decanul Facultății de Drept și doresc să vă spun câteva cuvinte astăzi legate de oferta educațională a facultății noastre. Avem două programe de studiu la nivel licență, Drept și Administrație Publică. Absolvenții acestor două programe de studiu își pot continua pregătirea și studiile în cadrul celor trei programe de masterat. Două sunt rezervate domeniului drept, drept civil și procedură civilă, respectiv drept penal și procedură penală, precum și programul de studiu din domeniul științelor administrative, administrație publică. De ce ar trebui și de ce vă îndemn să veniți în cadrul facultății noastre, să fiți parte a comunității academice a Facultății de Drept? De ce să fiți parte a comunității academice a Facultății de Drept? Iată 5 motive. În primul rând, suntem o facultate dinamică care ne adaptăm condițiilor din prezent. Ne-am adaptat, ne adaptăm în prezent și ne vom adapta în continuare, indiferent care vor fi provocările. În al doilea rând, colegii mei, cei care predau materiile din domeniul drept și administrație publică, au experiență în domeniul dreptului, în domeniul administrației publice, fiind practicieni sau persoane care au ocupat funcții în administrație publică. În al treilea rând, studenții sunt partenerii noștri. Am dovedit de-a lungul timpului și o vom dovedi în continuare, în sensul că ei sunt implicați atât în procesul de decizie prin reprezentanții lor în Consiliul Facultății și în Senat, respectiv sunt implicați în activitățile din viața facultății, inclusiv și mai ales prin asociația ELSA. O asociație puternică, care crește de la an la an, o asociație care este un partener al activităților noastre. Ca să enumăr și să exemplific, doar în cursul anului trecut și până în prezent am organizat o serie de activități dedicate studenților, cum ar fi conferința studențească în mai 2020, încă în starea de urgență. Am organizat workshop-uri și ateliere de lucru pentru prezentarea profesiilor în cadrul programului și proiectului ROZE. Am organizat o seară la drept în cursul lunii decembrie. Am organizat dezbateri de Ziua Constituției, concurs de procese simulate. Studenții noștri au putut prezenta lucrări în cadrul conferinței de administrație publică din decembrie. Iată, sunt doar câteva repere de activitate comună, astfel încât să putem să mergem împreună un pic mai departe. Pe de altă parte, e vorba și de componenta de relații internaționale pe care am dezvoltat în ultima vreme și o vom dezvolta în continuare. Programul Erasmus, bine cunoscut deja, sperăm, programele de schimburi între cadre didactice, între studenți la nivelul universitar sunt active și le derulăm. Aria geografică a partenerilor noștri cuprinde, sau se întinde mai precis, din Coreea de Sud, din Taiwan, până în Statele Unite ale Americii. Evident că vom coopera și cooperăm în continuare mult mai strâns cu universitățile din regiune. Szeged, Miskolc, Debrecen, Jejov, Niš din Serbia. Sunt universități care de-a lungul timpului și-au dovedit încrederea în noi și continuăm mai departe demersurile științifice, didactice, împreună. De ce să reveniți la facultate? Pentru că avem și programe de masterat, pentru că aceste programe de masterat vă vor desăvârși pregătirea pentru viitor. Avem parteneriate active cu universități din țară și din străinătate. Dacă ar fi să ne referim la concretizarea acestor parteneriate, atunci vă putem spune că acești colegi ai noștri din țară și din străinătate sunt prezenți la evenimentele noastre, sunt prezenți la cursurile noastre ca și profesori invitați, respectiv au ținut prelegeri pe teme de interes și de actualitate. De aceea veți avea și o altă perspectivă decât cea pe care vă oferă colegii mei în cadrul facultății. Facultatea vă va oferi întotdeauna cadrul, vă va oferi instrumentele, vă va oferi cunoștințele, astfel încât voi, viitorii candidați, viitorii absolvenți, să puteți merge mai departe. Drumul nostru împreună continuă.